Iarna și-a intrat în drepturi la sfârșitul săptămânii trecute, iar drumarii au fost nevoiți să intervină acolo unde stratul de zăpadă a fost mai mare și forțele de ordine au venit în sprijinul echipajelor de desăpezire pentru a fluidiza traficul pe principalele drumuri. Doar în Iași, 10 de șoferi au întâmpinat probleme pentru că nu au avut cauciucurile de iarnă, deși legislația îi obligă să fie pregătiți pentru sezonul rece. Iarna i-a luat din nou pe nepregătite pe șoferi. Cei cu cauciucuri de vară au reușit să blocheze circulația, iar unii chiar s-au răsturnat. La Iași a fost trafic intens în zona vulcanizărilor, unde șoferii s-au îmbulzit să-și schimbe cauciucurile pe ultima sută de metri. Și în județul Neamț s-a circulat în condiții de iarnă. Echipele de la Poliția Rutieră au venit în sprijinul autospecialelor de dezăpezire pentru a fluidiza traficul și pentru a vedea dacă șoferii s-au echipat corespunzător pentru iarnă. Regulă ca și recomandare. Mai multe autotrenuri și autoturisme cu anvelope foarte uzate sau de vară s-au aventurat în trafic. O situație deosebită a avut loc la Bordea, unde drumul județean a fost blocat din cauza mașinilor echipate necorespunzător.